Catisma a douăzecea Bine este cuvântat Domnul Dumnezeul meu, Cel ce învață mâinile mele la lupte și degetele mele la război, Mila mea și scăparea mea, sprijinitorul meu și izbăvitorul meu, apărătorul meu. Și în el am nădăjduit, Cel ce supune pe poporul meu sub mine. Doamne! ce este omul că te-ai făcut cunoscut lui sau fiul omului că-l socotești pe el? Omul cu deșertăciunea se aseamănă, zilele lui ca umbra trec. Doamne, pleacă cerurile și te coboară, atinge-te de munți și făi să fumege. Cu fulger, fulgere și risipește, trimite săgețile tale și tulbură trimite mâna ta dintr-o înălțime. Scoate-mă și mă izbăvește de ape multe, din mâna străinilor, a căror gură a grăit de șertăciune, și dreapta lor e dreapta nedreptății. Dumnezeule, cântare nouă îți voi cântație, în saltire cu zece strune îți voi cântație, celui ce dai mântuire împăraților, celui ce izbăvește pe David, robul tău, din robia cumplită. Izbăvește-mă și mă scoate din mâna străinilor, a căror gură a grăit deșertăciune și dreapta lor e dreapta nedreptății, ai căror fii sunt ca niște odrasle tinere crescute în tinerețile lor, fiicele lor înfrumusețate și împodobite ca chipurile templului, cămările lor pline vărsându-se din una în alta, oile lor, cu mulți miei, umplând drumurile când ies, boilor sunt grași, nu este gard căzut, nici spărtură, nici strigare pe ulițele lor. Au fericit pe poporul care are aceste bunătăți, dar fericit este poporul acela care are pe Domnul ca Dumnezeu al său. Înălțate voi Dumnezeul meu, Împăratul meu. Și voi binecuvânta numele tău în veac și în veacul veacului. În toate zilele te voi binecuvânta și voi lăuda numele tău în veac și în veacul veacului. Mare este Domnul și lăudat foarte, și măreția lui nu are sfârșit. Neam și neam vor lăuda lucrurile tale și puterea ta o vor vesti. Măreția slavei sfințeniei tale vor grăi, minunile tale vor istorisi și puterea lucrurilor tale înfricoșătoare vor spune și slava ta vor istorisi. Pomenirea mulțimii bunătăților tale vor vesti și de dreptatea ta se vor bucura. Îndurat și milostiv este Domnul îndelung răbdător și mult milostiv. Bun este Domnul cu toți și în durările lui, peste toate lucrurile lui. Să te laude pe tine, Doamne, toate lucrurile tale și cu vioșii tăi să te bine binecuvânteze. Slava împărăției tale vor spune și de puterea ta vor grăi ca să se facă șiilor oamenilor cunoscute puterea ta și slava măreției împărăției tale. Împărăția ta este împărăția tuturor viacurilor, iar stăpânirea ta din neam în neam. Credincios este Dumnezeu în cuvintele sale și cuvios în toate lucrurile sale. Domnul sprijină pe toți cei ce cad și îndreaptă pe cei gârboviți. Ochii tuturor spre tine nădăjduiesc și tu le dai lor hrană la bună vreme. Deschizi tu mâna ta și de bună voință saturi pe toți cei vii. Drept este Domnul în toate căile lui și cuvios în toate lucrurile lui. Aproape este Domnul de toți cei ce îl cheamă pe el, de toți cei ce îl cheamă pe el, într-adevăr. Voia celor ce se tem de el o va face și rugăciunea lor o va auzi și va mântui pe dânșii. Domnul păzește pe toți cei ce l iubesc pe el și pe toți păcătoșii îi va pierde. Lauda Domnului va grăi gura mea și să binecuvânteze tot trupul numele cel sfânt al lui în veac și în veacul veacului Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru! Slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Laude suflete al meu pe Domnul. Lăuda-voi pe Domnul în viața mea. Cânta-voi Dumnezeului meu cât voi trăi. Nu vă încredeți în cei puternici, în fii oamenilor, în care nu este izbăvire. Eși va Duhul lor și se vor întoarce în pământ. În ziua aceea vor pieri toate gândurile lor. Fericit cel ce are ajutor pe Dumnezeul lui Iacob, Nădejdea lui în Domnul Dumnezeului, cel ce a făcut cerul și pământul, marea și toate cele din ele, cel ce păzește adevărul în veac cel ce face judecată celor nepăstuiți. cel ce dă hrană celor flămânzi, Domnul dezleagă pe cei ferecați în obezi, Domnul îndreaptă pe cei gârboviți, Domnul înțelepțește orbii, Domnul iubește pe cei drepți, Domnul păzește pe cei străini, pe orfani și pe văduvă va sprijini și calea păcătoșilor o va pierde. Împărăți-va Domnul în veac, Dumnezeul tău, Sioane, în neam și în neam. Lăudați pe Domnul că bine este a cânta. Domnului nostru plăcută îi este cântarea. Când va zidi Ierusalimul, Domnul va aduna pe cei risipiți ai lui Israel, cel ce vindecă pe cei zdrobiți cu inima și leagă rănile lor, cel ce numără mulțimea stelelor și dă. Tuturor numelelor. Mare este Domnul nostru, și mare este tăria lui, și priceperea lui nu are hotar. Domnul înalță pe cei blânzi și smerește pe cei păcătoși până la pământ. Cântați Domnului cântare de laudă, cântați Domnului Dumnezeului nostru în alăută, celui ce îmbracă cerul cu nori, celui ce gătește pământului ploaie, celui ce răsare în munți iarbă și verdeață spre slujba oamenilor, celui ce de animalor hrana și puilor de corb care îl cheamă pe el. Nu în puterea calului este voia lui, nici în cel iute de picior bunăvoința lui. Bunăvoința Domnului este în cei ce se tem de el și în cei ce nădăjduiesc în mila lui. Laudă Ierusalime pe Domnul, laudă pe Dumnezeul tău, Sioane, că a întărit stâlpii porților tale, a binecuvântat pe fiii tăi în tine cel ce pune la hotarele tale pace și cu fruntea grâului te-a săturat, cel ce trimite cuvântul său pământului, repede aleargă cuvântul cel ce dă zăpada ca lâna, cel ce presară negura ca cenușa, cel ce aruncă gheața lui ca bucățelele de pâine, gerul lui cine-l va suferi. Va trimite cuvântului și le va topi, va sufla Duhului și vor curge apele. Cel ce vestește cuvântul său lui Iacob, îndreptările și judecățile sale lui Israel. N-a făcut așa oricărui neam și judecățile sale nu le-a arătat lor slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, Aleluia, aliluia, slavă ție Dumnezeul nostru! Slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lăudați pe Domnul din ceruri, lăudați-L pe El întru cele înalte, lăudați-L pe El toți îngerii Lui, lăudați-L pe El toate puterile lăudați-l pe el soarele și luna, lăudați-l pe el toate stelele și lumina, lăudați-l pe el cerurile cerurilor și apa cea mai presus de ceruri să laude numele Domnului, că el a zis și s-au făcut, el a poruncit și s-au zidit. Pusule ai pe ele în veac și în veacul veacului, legele a pus și nu o vor trece. Lăudați pe Domnul toți cei de pe pământ, balaurii și toate adâncurile, focul, grindina, zăpada, gheața, viforul toate împliniți cuvântul lui, munții și toate dealurile, pomii cei roditori și toți cedrii, fiarele și toate animale, târătoarele și păsările cele zburătoare, împărații pământului și toate popoarele, căpetenile și toți judecătorii pământului, tinerii și fecioarele, bătrânii cu tinerii, să laude numele Domnului, că numai numele lui s-a înălțat. Lauda lui pe pământ și în cer și va înălța puterea poporului lui, cântare tuturor cuvioșilor lui, fiilor lui Israel, poporului ce se apropie de el. Cântați Domnului cântare nouă, lauda lui în adunarea celor cuvioși, să se veselească Israel de cel ce l-a făcut pe el și fii Sionului, să se bucure de împăratul lor, să laude numele lui în horă, în timpane și în psaltire să-i cânte lui, că iubește Domnul poporul său și va învăța pe cei blânzi și va izbăvi. Se vor lăuda cu vioșii într-o slavă și se vor bucura într așternuturile lor. Laudele Domnului în gura lor și săbii cu două tăișuri în mâinile lor, ca să se răzbune pe neamuri și să pedepsească pe popoare, ca să lege pe împărații lor în obezi și pe cei slăviți ai lor în cătușe de fier, ca să facă între dânsii judecată scrisă. Slava aceasta este a tuturor cuvioșilor săi. Lăudați pe Domnul întru sfinții lui, lăudați-l pe el întru tăria puterii lui, lăudați-l pe el întru puterile lui, lăudați-l pe el după mulțimea slavei lui, lăudați-l pe el în glas de trâmbiță, lăudați-l pe el în psaltire și în alăută, lăudați-l pe el în timpane și în horă, lăudați-l pe el în strune și organe, lăudați-l pe el în chimvale bine răsunătoare, lăudați-l pe el în chimvale de strigare. Toată suflarea să laude pe Domnul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și purrea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și purrea, și în vecii vecilor, amin.